Consilierii județeni au votat în unanimitate proiectele de hotărâre care au în vedere depunerea spre finanțarea a două programe sociale. Este vorba despre REACT și ProSocias. Ambele proiecte se referă la promovarea incluziunii sociale și fac parte din politica Consiliului Județean. Vizăm aceste proiecte pentru că știm foarte bine că banii sunt puțini și da, încercăm să atragem fonduri în această direcție. Consilierii județeni au aprobat și locațiile pentru desfășurarea celor două proiecte. Este vorba despre școala din Căuaș pentru proiectul REACT de integrare socială a victimelor abuzului și clădirea de pe strada Gabriel Georgescu din Satul Mare pentru ProSocias. Tot din strategia de dezvoltare a serviciilor sociale face parte și proiectul de hotărâre pentru investițiile în fosta școală generală numărul 13. Costurile se ridică la aproximativ 500.000 de euro și vizează reabilitarea integrală a acelei clădiri. Colegii noștri de la Școala de Incluziune pregătesc, se ocupă de copii cu dizabilități. Eu cred că este important acest proiect. Pentru dezvoltarea serviciilor sociale, dar și pentru promovarea valorilor civice, Consiliul Județean se va baza în continuare pe conlucrarea cu ONG-urile sătmărene, dar și pe voluntarii care își dedică timpul ajutorării semenilor.